Uite, v-am găsit încă o dată, fraților, la obiecte pierdute. Practic aici era Titanicul, când s-a scufundat acum câteva milioane de ani. Vedeți, a scăzut apa acolo, oamenii și-au făcut case, au crescut copaci și să vedem, poate găsim ceva. Cine vrea că se bea așa camera? Bine. Luta și n-ai ce să le faci. N-ai, sunt proști. Și aruncă prostul ăsta, a uitat să dă drumul la cameră. Și nu știu dacă ați văzut ce... Oi, mamă, ține-o așa, drept, să nu oprești în filmarea, că iei bătaie. Am găsit cuiele care au fost bătute tabla, vedeți, de acele Titanic, în jur de 3 milioane de dolari. Și o bucată, dar nu știu dacă mai exact de la Titanic, nu prea îmi dau seama. Și aruncăm. Și am găsit iar un cui de la celebrul Titanic. În episodul următor or să fac cu submarinele de luptă, valorează mai mult ca Titanicul. Ia-le, colega, măcar cu făcută, veniți să facem. Mergem înapoi în locul ăla. Că nu găsim practic nimica, nu mai găsim, că asta e. Și vin și mai aruncă. Bă, mi s-a încurcat mama lui de ață. Ața și năvădul mă să te ați. Ia, și am aruncat și am prins. Ia, ține la mine. Cui de la Titanic. Da? Și de la celebru suc. Mamă, arunc, acum valorează că e 15 milioane de dolari. Și mai arunc o dată. Ține camera că ți-o iei. Da? Și aruncă. Și nimic. Nu. S-a auzit ceva. Ioi! Lacătul care a fost încheiat Titanicul la Comori. Uitați dacă vedeți aici ce scrie Titanic West Flay. Dacă vă dați seama ce scrie, o bucată de tablă de Titanic și cuie. Nu știu dacă Titanic mi se pare că sunt prea mici. Hai, frații mei, dacă vreți să mai vedeți episodul următor cu navele de război, submarinele, ne găsiți pe vlogul nostru.